Bună, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi vom face back to school. Să începem. Vom începe cu rechizitele care le-am cumpărat anul trecut și unele care le-am cumpărat acum câteva luni. Voi începe cu acest stilou care l-am primit de ziua mea cadou. Deci pot să zic că nu l-am cumpărat eu, l-am primit cadou. Mai avem aceste picuri care deja le-am testat să văd cum scriu și cum șterg. Acum o să vă arăt 3 caiete pe care le-am de anul trecut cumpărate dictando. Acestea sunt. Mai am totodată încă un caiet de română de la Color Kids. Și 3 caiete de matematică de la Bic cu orar pe spate și un caiet de 80 de file tot de matematică luat de la Lidl anul trecut. Acum o să vă arăt ce rechizite mi-am luat eu anul acesta, care le-am cumpărat de pe EMAG. Avem aici coletul numărul 1, pentru că am 3 colete. Iar acum o să-l despachetez, dar mai întâi de a-l despacheta, să dați un like. O să vă mai arăt ceva care le-am luat de la China Shop. Am aceste etichete de caiete. Iar acum să vă arăt ce am luat de pe EMAG. Am luat aceste acoarele Bic care se poate vedea culorile. Culoarea pielii, roz, galben, albastru, un vișinău, un roșu închis, verde, un fel de turcoaz, culoarea acesta nu știu sigur cum se numește, culoarea muștarului, să spun așa, maro, alb și negru. Acestea sunt acoarelele. Iar aici avem cariocile, care sunt 24 la număr. Acestea sunt de la Bic. Și după cum puteți vedea aici deci dacă v-ați murdărit hainele de aceste carioci, le puteți băga hainele cu ușurință la spălat. Mai avem aceste culori tot de la Bic. Sunt 18. Sunt 18 culori. Iar aici am niște caiete care au fost în niște folii, doar că eu am scos să le văd. Avem caietul acesta cu cățel de matematică. Scuze.
Iar acesta tot de matematică. Acesta care este de română. Încă un caiet de română. Un caiet de matematică care am uitat să vă arăt. Am primit un mesaj. Au scrise dreptunghi, triunghi, cerc și așa mai departe. Uitați. Sunt scrise de ei. Se poate vedea. O să vă arăt și la română. Asta este caietul de română. Iar pe spate scrie de Ion Creanu. Vă repet că nu am scris eu că nu le-am scris eu, erau scrise de cei care au făcut caietele. Uitați. Pentru că scrie și aici pelican. Iar aici tot sunt în set 10 bucăți de caiete dictando. Mai sunt și unele care scriu cu ortograme. Caietele zic. Iar aici tot caiete de matematică. Tot 10 bucăți. Iar aici am 4 lipiciuri care au fost și ele în țiplă. Haideți să vi le prezint. Acesta este foarte alb. Să-l scot puțin. Se vadă. Nu o să-l scot foarte mult pentru că nu vreau să le stric. Iar acesta care este tot la fel ca primul. Uitați, se poate vedea. Iar acesta și acesta. O să le pun în ambalajul lor. Iar acum o să continui cu a doua cutie, unde am și penarul și alte alea. În această cutie o să fac aici așa în mine. Iar în această cutie am pus coletele care sunt tot de la EMAG, doar că un colet este de la Hunedoara, localitatea Hațeg. Și coletul celălalt este de la Bistrița Năsăud. Bistrița Năsăud, localitatea Bistrița. Acum haideți să desparcetăm. Avem aici coletul opții, unde am pus eu penarul. Este foarte frumos. Am uitat să vă spun, după cum vedeți, nu am scos nicio etichetă de la penar.
Să-l deschidem, să vedeți cum este înăuntru. Are acest polistiren, dacă nu greșesc, iar înăuntru arată așa. Eu, sincer, o recomand pentru că mi-a plăcut foarte, foarte mult. Iar aici poți să spui 3 culori care o să cer. Iar în zona aceasta poți să pui ascuțitoare, chiar gumă de șters. Eu vreau să pun acum nu știu, o să pun așa provizoriu acest stilou. Doar că nu prea stă acum că este în ambalaj. Iar acum o să-l închid. Mie mi-a plăcut foarte tare culoarea aceasta. Este un albastru diamant. Continuăm. Penarul este din Bistrița Năsăud, ca să știți. După mai avem 10 coperți de caiet. Iar 5 coperți de carte, de cărți. Le-am luat așa pe cele pentru carte, pentru cărți, că mă tot încurc, nu știu ce am, și la fel ca coperțile pentru cărți, am luat și coperțile pentru caiete. Continuăm. Am acest bloc de desen care a venit tot de la EMAG, doar că firma care a făcut acest bloc de desen este din Bistrița. Acolo este făcut acest bloc de desen. Mai avem un bloc de desen. Mă scuzați, am greșit. Blocul de desen anterior este făcut în Hunedoara, dacă nu greșesc și de data aceasta. Iar acesta în Bistrița. Iar acum trecem la ultimele produse, adică caietele de celelalte materii. Mă scuzați, a căzut camera. Continuăm. Avem caietul acesta de biologie. Caietul acesta de geografie. Am mai multe de geografie. Acesta de geografie, care seamănă cu primul. Caiet de geografie. Acest caiet de muzică. Toate sunt de 24 de file, dacă nu greșesc. Iar tot acesta de geografie. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, share și subscribe.